Yaşar Fırat Çısın Tarık bir versiyonu o seriyan sözde vozu kavur konkuru patu sosu încercăm să ne facem un imperiu pentru țara în România. Și uitați să puteți și butonul dacă vă place această serie. Dacă o să fie lag, e bine, lagul este din cauza că nu, acest program Bandicam nu detectează acest joc ca joc. Deci dacă nu o detectează ca joc, trebuie să filmez cu Android mod și de aceea va fi lag. Mă rog, astăzi vreau să jucăm cu România în 1936, 1939 am impresia, suntem nazi și nu uitați să apăsați și butonul de la dacă vă place dacă o să vă placă această serie. Și eu să atac, și am acum atacăm nilobolantul, această nilobolantă țară, mă rog, harta nu este exact ca realitate din mare, sau cum suntem, sau cum e la noi. Atacăm și părui și, na, hai să vedem ce putem face. Păi eu, Antonescu, lăsăm în București și o să dăm skip și o să vedem ce fac ceilalți, pentru că fiecare are runda lor și chestii. Sper să vă placă seria asta, o să invidie poate și părui și pe toți și o să-i ajutăm pe Germania să câștige războiul, că, na, România e o țară bună. Hai să, da, să dea artilerie în Belgrad. Și o să dăm, o să ne parasutăm aici, germanii ne-au furat teritoriul. Și Iugoslavia a pierdut războiul. S-a predat că i-am învins. Văd că Germania atacă Polonia, e normal, ca să fac ei mereu, în fiecare dată, în prima oară. Poate o să luăm și noi o bucată din Polonia. Tot o să respectăm și germanii până la urmă. E și teritoriul lor până la urmă. Posibil să încheie episodul acesta când germanii cuceresc și Polonia. Și după aceea să ne mutăm păruși și după aceea pe țările astea. Cred că germanii o să le captureze din prima, nu trebuie să le mai să-mi fac griji. Și ăștia lăsăm tot la fel pe germani sau pe foc saxei să captureze orașul. Nu sunt foarte bun la jocul ăsta, dar sper să fiu cât de bun posibil. O să ne parasutăm cu trupele că am cucerit Krahov. Ne-au ajutat și germanii la chestia asta. Nu prea avem foarte mulți bani și economie. Hai să ne punem trupele astea în acest oraș, să nu le cucerească. Și momentan am cucerit ceva, cam asta arată imperiul nostru. Că vrem să ne facem un imperiu din țara asta, o țară foarte șmecheră. O să vedeți că o să avem și bombe și chestii mai dezvoltate. Momentan suntem la început și nu avem foarte multe chestii. Și eu joc jocul ăsta în timpul liber și vreau să fac și episoade cu el. Însă îi lac, na, v-am spus că toți filmez cu Android mod. Însă un joc de strategie și nu prea vă deranjează că nu e un sută sau ceva să... Oricum jocul și prost optimizat, mai ales când filmezi, însă... Eu am încercat să filmez cât de bine am putut și... Dacă e, poate o să filmez cu OBS, nu știu, cu ceva să iasă mai bine, mă rog. Revenim la joc. Nu putem declara războaie la unguri sau la ceva, putem să le dăm bani și resurse, însă la unguri nu vreau să le dau nimic, nici la germani, pentru că oricum ei au destule. Dar poți să le dai, dar oricum nu prea mai, nu se întâmplă nimic dacă le dai. Oricum ei o să, ei tot au buget, deci, na, hai să punem aici niște trupe de ăștia, n-avem foarte mulți bani, deci, da. Acum, hai să vedem ce se va întâmpla. Oricum, România n-a intrat în axă din 1939, dar în jocul ăsta suntem naziști, deci suntem naziști. Deci toți ne comportăm ca atare. Putem să dăm și cu bombi și să bombardăm anumite orașe și nu neapărat orașe și... trupi și entități și fiecare poți să cumperi generali, o singur general care l-am este Tito, așa îl cheamă, ăsta, staci, ăsta e singur general ca pe care l-am, o să pun pe un tank de ăsta, n-am dat prea multe tankuri, Ioan Antonescu este practic conducător, deci o să-l las în București și n-am ce să fac, și oricum Hitler nu o să fie în Berlin sau ceva, sunt foarte ultimodul cu jocul ăsta, dar nu pe PC, jocul nu-i după PC, dar eu îl joc pe PC că l-am luat după Windows Store, pentru că, na, și dacă vezi putem să facem și campania, dar am terminat campania din al doilea război mondial, am terminat și aia cu Pacific, sunt în războiul Cold War, adică războiul rece.
De americane să cam bat cu sovietici, oricum, în realitate nu s-au bătut, dar în acest joc, da. Nu, tu, nu, e, nu-i foarte istorie, e acrile, dar, da? O să vedeți voi la finalul serie când o să fie România, o să dita mai țara, o să fie mai mare ca Germania, așa vreau. Am cucerit capitala Poloniei, foarte șmecher. Pare rău că mi-au luat Germania teritoriul ăsta. Asta nu vreau să întâmple. Donesc, asta ne trebuia nouă, dar nu avem ce să facem. Până la urmă sunt aliații noștri, deci toți îi respectăm. În episodul următor o să atacăm Rusia, în episodul ăsta cred că o să ne apărăm din cauza. Uite ce spuneam. Germanii cred că o să cucerească înaintea noastră teritoria. Asta oricum nu mă interesează astea să le cucerească ei. Păi mă interesează să distrug Polonia și Uniunea Sovietică și poate restul țărilor, dar vedem după aia ce se va întâmpla. Oricum, asta e și un episod test, să văd dacă vă place și dacă se mișcă bine în joc. Am observat că este puțin lag, că am făcut mai multe teste și... Hai să cucerim și ăsta. Acum am spus să închem episodul când o să luăm toată Polonia. Eu sper tot o să iau teritoriul ăsta, nu Germanii, că ar fi nașpa să le ia Germanii, pentru că eu am dat cel mai mult damage la tot. Hai să ajutăm pe Germani să înainteze, să văd că atacă Kiev cu Rumsted, cu model. Ăsta e Rumsted. Eu știu pe de rost aproape generale, pentru că am jucat foarte mult în jocul ăsta. Hai să vedem ce se întâmplă cu ultimul teritoriu al Poloniei, sper să-l iau eu. O să vedem în momentul de față, dar mă mai văd că nu l-au luat Germania, pentru că altfel apărea acolo că cu Polonia a capitulat, adică s-a predat, pentru că i-am cucerit de tot. Oricum, nu este ca atât de istoria cu ele, deci să nu vă așteptați la un joc care să repete istoria, pentru că până la urmă nu e cine știe ce. Și ultimul teritoriu tot o să luăm neapărat de la polonezi, că asta am și... Asta, practic, vreau și să fac. La un moment, cred că trebuie să bombardăm orașul, mă rog să... Bun, avem bănuți, să putem lua din această rundă și am luat Polonia, defeated Polonia, deci am cucerit-o. Super, asta a fost și obiectivul, asta este cam primul meu obiectiv care vreau să-l fac. Acum o să-mi pun trupele mele să atace Uniunea Sovietică și în episodul următor o să atacăm Uniunea Sovietică, să vedem cum o să fie. Sper să am noroc și să mă ajute și Germania, pentru că contează foarte mult și aliații. Ăsta lăsăm să ia Germania, că nu m-am bănut să mă parașutez acolo. Dar sper că v-a plăcut episodul, am fost Alexandru Vac și noi desigur ne vom auzi și noi data viitoare. V-am pupat!